Deci ai kilometru 8 din 124. Bă, ce tare. Ce? Bă, ce e aici, bă? Mamă, iau ce e aici să mă... Băi! Mamă, care fac gogoși. Ioi! Binele, butule! Salutare, dragi prieteni! Ce bine v-am găsit la un ATV vlog! Astăzi am ieșit pe autostradă, pe noua autostradă care o să se construiască aici la noi. Aia înseamnă Sibiu-Făgăraș. Facem o plimbare să vedem. Oi, ce e aici, bă? Mamă, ce deal era aici să fiu eu. Deci ai kilometru 8 din 124. Bă, ce tare. M-aș băga un pic prin râul ăsta. Dar după ce mă întorc și dacă îți prinde nămol, facem niște probe. Ui, asta era faină să o fi încercat. Da. După cum ziceam, aici o să construiască autostrada Sibiu-Făgăraș. Aici o să vină o parcare imensă. Noi acum o să mergem pe autostradă. Să iau pe ăla la almă, oare? A, ce fain e drumul să bat picioarele. Aici erau niște boscheți imensi, bă, băiat. Numai boschetărie era aici. Uite ce fain e. Fain acum. Ceacalule, du-mă, dorule. E legat la picioare. Tractoare, excavatoare, bă, lucrează oamenii de zori. Mamă, dar ce-au făcut acolo? Un lac. Ce e aici? Mamă, dar ce faci să vede încolo tot? Ui, să fiu. Mamă! Te bagi în balta asta, faci piscină, bă! Ia să vedem cum arată. Ce? Bă, ce e aici, bă? Mamă. E fain. A venit și vara, a venit căldura, mamă, dar ce fain. Deci că n-am mai fost soare de o grămadă de timp. E fain afară, băi, chiar fain. S-a stricat și drumul aici. Până am seama că ai trag cu basculantele pe drumul ăsta și era ud, 24 de tone, care 40, destul de moale, de grav. Opa, așa, bă, băiatule. Hai, ce fain s-a făcut drumul, zici că l-a asfaltat, nu? Zici că e asfaltat, bă, băiatule, bă, ce fain e. Fai, ce fain e, bă. Deci foarte, foarte fain. Duc să vă arăt oltul cât e de mare. Cât a crescut.
mergem pe baraj. Băi, a luat o muscă în ochi. Ce a crescut aici. Oi, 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 oi. Binele, putule, op, așa. Să mă bată mama. Haideți să vedeți barajul cum arată. Bă, o crescut voltul, dacă nu, ca la Balamuc. Fai de capul meu. Uite ce e aici, bă, băiatule, bă. Hai să sperăm ciorile. Ia uite ce e aici să mă fac. Băi, mamă, care fac gogoși. Ioi. Uitați-vă și voi, bă. Mamă, și totuși cred că o mai scăzut acum. Că era mai mare. Gândiți-vă câte... Una... De obicei se văd 3 bucăți ăștia de dale. Mamă. Vreau să mergem și mai jos puțin. Deci gândiți-vă, la baraj acolo niciodată nu trecut peste. De obicei mai dădeai drumul, dar acum ai peste porțile alea. Fain. Fain pe naibii. Da, și aici la fel, aici era... O să vă aduc odată și când e oltul foarte mic, să vedeți, aici e mică apa. E până dacă trece peste partea de jos de la Cisma. Am vrut să mă bag odată, era cu chinezul, ca să oprim bestia asta. Auzi cum se aude. Eram cu chinezul și am vrut să mă bag aici, dar nu m-am mai băgat. Era mică apa. Și acum uite ce Balamuc e aici. E capul meu. Ce este mai bagi, bă, băiatule, băi. Da. Multă apă, mă. Multă. Ce să zic? Hai să dăm la pești. Prins acum pește după miros. Peștele nu mai vede nimic. Am venit și eu cu schijetul. Ar fi mers aici. Haide să continuăm.
vede, băi. Aici nu se mai vede așa mare. De capul meu. Și m-a speriat, mă, băga mea și... Nu știu câți dintre voi mai țin minte, dar aici era un pod odată, mă. Hai de capul meu. Apa așa. Era un pod aici, mă. Ah. Mare pod. Ce e acolo, placă în care zice că aici a fost un mare pod. Hai de capul. A fost, bă. Nu știu cât să-și mai aduc aminte și-o trecut pe podul ăsta. Oare mai rămas ceva de la el? S-ar putea ca pilonul ăla. Am e greu să cred. Uite de aici. A dispărut. Exact acolo ne vedeți voi. Se vede ce... Până acolo era. De aici până pe partea cealaltă. Pe când venea apa așa era jale. Da, bă. Și acum cum se vede? Mamă. Uite ce vitezare. Uite ce vitezare, băi. Și aici trebuie să fie un dig să se vadă apa. Mai vede. Să-mi bag picioarele. S-ar un cap de aici. Da. Nu e exagerat de mare, dar aici vă dați seama, e și foarte, foarte larg și adâncit. Nu că a fost adâncit. De-aia e cât de cât ok. Dar e suficient.
Au! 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 Hai că a luat apă! Acolo era măricică, bă!